Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod de Wines of Romania podcast. Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem vinul românesc, dezvoltat de Carrefour România. Sunt Marinela Ardelean, iar în următoarele minute vă invit să descoperim împreună povestea domeniilor franco-române alături de Mihnea Olariu, proprietar domeniile franco-române. Mihnea, bine ai venit la Wines of Romania podcast. Bună, Marilena, mulțumesc mult de invitație și aștept cu nerăbdare să vă povestesc despre domeniile franco-române. Îl întrebam mai devreme pe Mihnea câți ani are și nu o să-l invit să repete răspunsul, doar că mă bucură foarte mult că ești foarte tânăr și asta ajută mult când vine vorba de o industrie atât de provocătoare cum este cea a vinului, dar cred că unul dintre avantaje, în afară de vârstă, este și experiența în alte industrii, așa cum spuneam mai devreme. Timpul petrecut în cursul unei săptămâni este acordat în mare parte cărei activități, Mihnea? Da, într-adevăr, eu sunt de factură de antreprenor. Avem în cadrul grupului nostru, suntem 3 acționari, avem în cadrul grupului nostru un segment de pe partea de farma, de energie regenerabilă și din 2019-2020 am început cu domeniile franco-române. Povestea însă cu domeniul franco-române, cel puțin din punctul meu de vedere, este mult mai veche, provine de la străbunicii mei. Ei au avut o cramă în Gura Vadului, satul Perșunari, familia Persu Eminescu. Străbunicul meu s-a căsătorit cu Ecaterina Eminescu, fata lui Matei Eminescu, fratele poetului, și împreună au avut cramă și au făcut viticultură și vin până la sfârșitul celor de-al doilea război mondial, când, din motive foarte clare, au trebuit să se reîntoarcă la București și a fost totul naționalizat. Urmând ca în anii 2000, bunicul meu, Dumnezeu să-l ierte, s-a zbătut pentru familia noastră și a obținut înapoi o parte dintre terenurile pe care noi le-am avut în proprietate, astfel încât după aceea părinții mei, care sunt amândoi profesori universitari, s-au apucat să facă agricultură. Ei sunt de electrotehnică și electronică, au cumpărat un tractor și s-au apucat să facă viticultură, neavând neapărat know-how la început pentru așa ceva, dar din dorința de a face ceva pe terenul familiei, au început și au făcut viticultură. Și timp de 17 ani cu asta s-au ocupat. Nu au avut capital să ducă la bun sfârșit tot proiectul pentru a construi o cramă din domeniile Persu Eminescu, cum se numea proiectul, dar au muncit terenul și implicit și eu de la 15 ani și fratele meu la fel am fost implicați în acest proiect de familie, îi ajutam pe părinții noștri cum puteam. Businessul lor era mai mult un joc de sumă zero, în sensul că se făceau struguri și vindeau strugurii către Aurelia, către Fiorenzo, către Udureasca, către Hollywood, toată lumea care puteau să ne ajute să scăpăm de struguri, pentru că în recolta vinea struguri și cu banii de pe recoltă se putea finanța următoarea campanie agricolă. Long story short, ai mei și-au dorit să iasă și ei la pensie, pentru că a doua partea viața lor adultă și-au petrecut-o între București și Nizil de 2-3 ori pe săptămână să verifice lucrările agricole și m-au pus în vedere mie și fratele meu să vedem ce facem cu via, dacă o să o vindem, dacă o să o arendăm sau dacă vrem să o lucrăm. Și având în vedere toată istoria familiei noastre și munca pe care părinții noștri au depus-o, nu se putea pune problema pentru vânzare, așa că am zis hai să vedem ce înseamnă să o lucrăm. Până în vedere spiritul antreprenorial, am zis că n-ar mai fi foarte complicat să facem și viticultură pe lângă farma și energie regenerabilă și am zis să dăm înainte. Și așa am făcut
Și în 2018 ne-am implicat puțin mai mult în punct de vedere financiar, să înțelegem ce înseamnă agricultura pentru terenurile aflate în proprietatea familiei. Și vânzând strugurii, o parte dintre ei am vândut lui Denis. Denis Thomas este fostul proprietar al domeniului franco-române. El este un cetățean francez din Burgundia, care a venit la sfârșitul anilor 90, începutul anilor 2000 în România. După ce el provine dintr-o familie veche de negocianți din Burgundia și și-au vândut business-ul de familie la sfârșitul anilor 90 și el a venit cu partea lui de retirement în România și a înființat domeniile franco-române. Prima plantație viticultură bio din România. Cu acest concept a venit el, foarte visător la momentul acela, pentru că în anii 2000, cât pot să-mi amintesc eu, partea mea de început, să spunem așa, eram în liceu, România cred că avea o viziune foarte bine definită spre partea bio, noi aveam alte probleme structurale, tocmai ce trebuie să cred că printr-o mineriadă, dacă țin bine minte. El a avut o altă viziune și a venit, a ajuns la 50 de hectare de bio, numai că el nu și-a făcut un scop de a pune produsele pe piață în sensul comercial, cum îl știm noi în piața de vinuri, ci pentru el a fost o pasiune să stea în vie și să facă vinul, având contactele lui bine definite pe piața de export și pe ce cunoștea el din experiența lui de negociat. Putea să-și vândă vinul în anumite canale și era un business pe care îl ținea la un nivel fără foarte mari investiții. Stând cu el la un pahar de vorbă, ne-a spus că dorește să se întoarcă înapoi în Franța, în următoarea perioadă a vieții lui. Și atunci mi s-a părut o idee foarte frumoasă să continuăm povestea lui, România, să o completăm cu istoria familiei mele, să fim noi acum partea românească din domeniile franco-române, începute de Denis și continuăm noi. Atât de voi. Cam asta este povestea. Partea de bio ni s-a potrivit mânușă, să spunem așa, pentru că noi având ca și antreprenori baza aceasta de regenerabilă, s-a fost foarte handy să o înțelegem și să o adoptăm și să o îmbrățișăm foarte rapid. Și și filozofia a fost un alt element pe care ne-a convins să mergem mai departe în acest proiect. Am înțeles ce are în comun cu partea energetică, dar mi-ar plăcea să ne spui ce crezi tu că are în comun domeniul farmaceutic cu domeniul vitivinicol, dacă au ceva în comun cele două zone? Sau? Este foarte interesantă întrebarea, nu prea, în sensul că domeniul vitivinicol este, față de ce știam eu ce activasem până acum, unde erau niște domenii foarte relativ exacte, cifre, discounturi foarte bine stabilite și foarte analitice, ajungi în partea de viticultură și partea de enologie, unde deja ai de creație. Partea de viticultură există o simbioză între cel care este viticultor și natură, domeniul în care experiența și cum asimilezi natura se poate traduce într-un produs mai departe de calitate și după aceea, după ce vin struguri în cramă, poate să iasă în aceeași pahar de vin două băuturi complet diferite pe care senzorial și organoleptic sunt complet diferite. Și chestia asta după aia se traduce în sticlele pe care tu trebuie să le traduci, să le expui consumatorului, să-l faci să înțeleagă și devine și mai interesant, pentru că fiecare consumator poate să perceapă altfel produsul. Depinde când îl bea, cum îl bea, cu cine îl bea și tot așa. Având în vedere că ai deja câțiva ani de experiență ca și antreprenor, proprietar în industria vitivinicolă în România, care este cea mai mare provocare, cel puțin care îți vine în minte, în rolul de antreprenor în industria vitivinicolă în România? Trebuie să vii cu foarte multă răbdare în spate, pentru că crearea unui vin pleacă de la selecția sau de la dorința unui anumit soi și poate să ajungă după câțiva ani de zile într-o sticlă la potențialul lui maxim.
toate investițiile ce trebuie făcute și care sunt necesare au un randament sau o viziune într-un delta atât destul de mare, deci nu poți să te aștepți la un profit imediat. E foarte frustrant pentru cineva care vine poate din alte domenii, care are o viteză de rotație a banilor mai mare, să spunem. Pentru mine personal a fost practic să duc mai departe munca părinților mei și a bunicilor, străbunicilor, toată istoria familiei, și sper ca și ceilalți din familie să poată să participe la acest proiect mai departe, precum și copiii asociațiilor mei. Bine, având în vedere că printre cei care ne urmăresc sau ne ascultă, e posibil să se afle și persoane care sunt proprietarii unei suprafețe cu vițe de vie și iau mai mult sau mai puțin în calcul să facă pasul succesiv. Ce sfat ai putea să le dai? Să intre în lumea vinului, să treacă de la proprietar de viță de vie la proprietar de cramă, sau să identifice un parteneriat cu crame de încredere care să achiziționeze struguri? Ce sfat le da celor care sunt într-o astfel de poziție? Avantajul e că te trebuie foarte multă răbdare și foarte multă pasiune să treci în acest sector. Deci să nu o vadă doar ca și pe o oportunitate de business. E un sector foarte competitiv, sunt foarte multe crame care sunt bine rădăcinate în piață, sunt multe crame care apar noi, cum suntem și noi, deși noi suntem prima cramă bio din România. Avem anul acesta chiar 25 de ani de la înființare, deci un an special pentru noi. Dar, efectiv, pe piață am ajuns în 2022 cu produsele, pentru că de când am început preluarea până când am făcut prima zona de rebranding, durează înainte pe piață, până să creezi echipa de vânzări, până încerci să identifici canalele, mai ales pentru cineva care vine din o sferă care nu are nicio legătură cu agricultura. Trebuie pasiune, răbdare și, de asemenea, o reziliență în a investi și în a aștepta rezultatele. E mai ușor să-ți faci echipă în domeniul energetic sau farmaceutic, sau e la fel ca în lumea vinului? Trebuie să ai și noroc. Ca în toate în viață trebuie să ai și un gram de noroc, să ajungi să strângi pe lângă tine oamenii potriviți. Eu spun că noi, ca și acționariat, am avut noroc să strângem pe lângă noi oameni deosebiți care ne ajută să ajungem la obiectivele noastre în timp cât mai scurt. Pot să mă mândresc că avem o echipă tânără, chiar și la cramă. Avem un tânăr enolog pe Valentin Rotaru, care este foarte, foarte implicat. Ia meserie și inclusiv de la Liviu Grigorică și de la domnul Mihalcea pe partea de viticultură, deci știe să facă ambele părți. Suntem foarte mândri de cum se descurcă. De asemenea, avem două surori, pe Florentina și Georgiana, care sunt tot așa până în 25, 26, 27 de ani, care ne ajută să gestionăm foarte multe dintre probleme pe care le avem la cramă. Zic asta pentru că ei sunt din zonă, stau acolo, își doresc să lucreze în viticultură, își doresc să lucreze în agricultură, își doresc să ne ajute pe noi și pe partea de vânzări și pe partea de calitate, să ajungem să mergem către consumatori, să le prezentăm produsul, să se mândresc cu produsul și poate că să ne bucure, pentru că ca și experiență personală și eu am fost plecat la facultate în Germania după ce am terminat liceul german și pe la master în Anglia. Dintr-un concurs de împrejurări m-am întors în România și am reușit să răzbat să fac antreprenoriat care se pare că mi se potrivește, dar avem foarte mulți colegi și eu, adică toți cei care sunt plecați, cred că avem sub 5% care s-au întors din cei care au fost plecați și cred că au fost plecați mai mult de 80% din cei care am terminat liceu. Nu știu dacă e neapărat o zonă statistică pentru toată România, dar știm foarte bine ce se întâmplă și avem nevoie de cât mai mulți oameni tineri să rămână aici și să ne ajute să ne creștem business-urile, să lucreze împreună cu noi, să
că ne creștem țara. Măcar să vină ca și turiști, dacă nu altceva, și să aducă împreună cu ei cetățeni străini. Ziceam mai devreme de enologie, de viticultură, dar ce îmi spui de turism și enoturism? Eu cred că dealul mare, unde suntem noi poziționați lângă Mizil, la Săhăteni, la o oră de București, cred că va fi un centru de turism, de enoturism în următorii ani, având în vedere și finalizarea proiectelor de infrastructură din zonă. Se va ajunge din București direct pe autostradă până în zona dealul mare, iar investițiile făcute de către sectori care sunt foarte mari și care au un impact pe orizontală, merg și din ce în ce mai mult și către turism. O să apară mai multe zone de cazare care acum nu sunt și fiecare cramă și-a gândit un sistem în care să vrea să vină să prezinte produsele. Inclusiv la noi se pot face, noi facem degustări, primim. Ce planuri aveți în perioada imediată următoare sau cât de cât, nu știu, în următorii 1 an, 2, ce pregătiți la cramă? Noi o să avem un parteneriat cu o asociație care va avea un telescop pe care va fi instalat pe crama noastră și vom dori să prezentăm turiștilor și această experiență inedită împreună cu o degustare. Se potrivește de minune, zic eu, experiența stelară cu vinuri foarte bune. Și apropo de vinuri foarte bune, să știți că acest vin din fața noastră nu este ales întâmplător, pentru că mi-aduc aminte, spuneam mai devreme lui Mihnea că îl postasem pe story la mine, pe canalul de social media, Instagram și Facebook, și a primit foarte multe reacții pozitive, eticheta. Și Mihnea îmi zicea, da, stai să vezi și vinul, că și vinul e pe măsură. Și într-adevăr, după câteva zile am gustat și vinul și este foarte bun. Ce ne spui, Mihnea, despre acest vin, nu neapărat din punct de vedere tehnic, nu din punct de vedere al producției, cât din punct de vedere a mesajului pe care vă doriți să-l transmiteți cu cele două vinuri, pentru că vinul roșu are și o soră sau un frate, depinde cum vrem să punem problema. Acest vin din gama Arrogance este o gama noastră gândită pentru persoanele mai tinere. Mai arogante. Nu neapărat, dar O să provocare. este gândită pentru persoanele mai tinere, este o gamă a fost gândită mai pe alb și roze pentru vară, pentru primăvară, pentru relaxare, vinuri, bineînțeles, o gamă pe vinuri și pe vinuri bio. A venit în completare Arroganțul roșu, prin care ne-am dorit să prezentăm și posibilitatea de a prezenta un vin pregătit în baric din 2019, completat cu un vin din 2022, vetească neagră tânără, care în acest melanj a ieșit un vin, zic eu, foarte respectabil, prezentabil de băut împreună cu prietenii și de degustat și partea culinară, care a și câștigat 2 medalii una la Montes Vine, una la Grand Selection din Quebec. Deci să spunem așa, ne-au certificat și jurații internaționale această găselniță a noastră pentru a prezenta vinurile. Mi-ar plăcea să ne spui cine v-a făcut eticheta. Eticheta a fost făcută de către un colaborator al nostru, în care noi colaborăm, am colaborat la gândirea acestor game, și de partea noastră internă, cel puțin. Deci este o creație internă. Internă. Este o creație internă, este o gândire internă, a pornit de la conceptul cu meduza și a plecat în diferite forme. Avem pe partea de alb și roze și varianta de 750 și Magnum, și în varianta de roșu avem deocamdată doar de 750. Și aici este ideea că meduza intră prin sticlă și este pe partea cealaltă. O să fie prezent la Rowanul din mai? Da, neapărat. Da.
astfel încât să aveți ocazia să-l gustați. Alte noutăți pe care le pregătiți în perioada următoare? Da, avem două noi game pe care le pregătim. Avem o gama entry level pentru noi Horeca, gama DFR, omonimă cu domeniile franco-române, prin care am gândit-o la început, am vinificat toate vinurile, toate sorile pe care le avem, unind cele două podgorii, au rezultat un număr mai mare de soiuri și am vrut să vedem ce iese în prima fază din ceea ce putem noi să producem și a rămas acea gamă. Avem o gamă Vigneron care acum schimbă hainele puțin, e o gamă Heritage Denis Thomas, e omagiul pentru Denis și încercăm să vinificăm vinurile pentru cum erau ele pe vremea când Denis era la cramă și avem această gamă Arrogance. Urmează o gamă Galeron de la arhitectul Galeron care a proiectat Ateneul Român și tot așa este un melanj între România și Franța, Ateneul Român fiind una din cele mai emblematice clădiri din România și el este un arhitect care a trăit foarte mult în România și care a reușit să creeze acest capodoperă. Și o să fie următorul vin, o să fie în această gamă. O să fie un Chardonnay baricat care urmează să-l lansăm încă de curând. Și probabil urmează ultima gamă, va fi o gamă declinată din familia mea, în care va fi o gamă probabil de vinuri roșii, o selecție foarte atentă, care să vină în omagiu familiei mele. Deci nu te plictisești, mă gândesc că dacă mai ai timp să te ocupi de altceva în afară de vin, pentru că este foarte solicitant, dar rezultatele sunt pe măsură, Mihnea, pentru că, așa cum spuneai, reziliența este importantă, dar în timpul anului mereu este ceva de făcut. Dacă nu e prezența la un târg, e realizarea sau finalizarea gamelor în cramă și așa mai departe. Ziceai la început diferența între domenii. Da. Unul dintre aspectele importante la care am ajuns să le realizăm este că e foarte importantă implicarea persoanelor din acționariat în industria vinului din lume, probabil că și din România, ce cu siguranță din România. Eu, bineînțeles, că am tras rozul scurt aici pentru că sunt cauza investiției, să spunem așa, și am ajuns să dedic cu mare parte din timp acestui segment, care a început de zi cu zi să crească în importanța activităților. Și bine ai făcut, zic eu, Mihnea, pentru că rezultatele se văd, vinurile sunt apreciate, medaliate, iată, succesul la târgurile internaționale este lăudat și apreciat și țineți-o tot așa, abia aștept să ajung la cramă și să mă bucur și de experiența cu telescopul, așa cum spuneai mai devreme. Îți mulțumesc, Mihnea, Eu îți mulțumesc pentru invitație și pentru discuție. Cu mare drag îți mulțumesc și eu pentru gândurile pe care le-ai împărtășit și sfaturi, de ce nu? Sper să fie de inspirație celor care ne urmăresc și ne ascultă, așa cum le mulțumesc iubitorilor de vinuri bune și în mod deosebit de vinuri românești, pentru că susțineți producătorii locali, pentru că susțineți vinul românesc. Mihnea, să fie într-un ceas bun și la cât mai multe astfel de vinuri și mult succes în continuare. Mulțumim! Dragilor, ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului Wines of Romania.